PR, domnul Boc. Nu, că nu era drăt, nu, era deja nou fi destul de discret, adică Nu, de aia zic dar se că pricepe la prima dată când am avut ceva eveniment pentru Euro GSM și era ăsta... Ce superb, ce telefonul. Prima an, și l-a chemat Merca, Marius Merca, care era personalizarea, că erau amici, să vină să facă club în Tutankamon. Să o ia pe ea și încă una. Cetățile Ponorului e superb, deci e superb, un loc minunat. În 17 iulie și până în 18 stăm, e superb, e superb. Ceva minunat, loc minunat. Eu mi-s comentatorul. Să veniți, că aveți ce să vedeți. Nu o să regretați. În 17 iunie până 18 iunie, la Cetățile Ponorului, iulie, adică iulie, nu iunie, e loc superb, plin de oameni și am plecat în excursie. Eu! Știu cum că nu m-am uitat, m-am cacat pe piatră. Prima. Nu s-o sparg cu tătul. Hai să nu se sparge, mă. Cine joace aia cum ai picat? Să nu se audă. Bine, dacă ne-ai făcut groapă acolo, mai picat cu oamenii peste groapă. Dar nu m-am lovit, îți dai seama, mă, să nu Dumnezeu palma. Să nu mă lovit. Dar serios, nu. Cum am picat atunci de mine, dar m-am picat la urechea, cât am... Da, eu n-am dat cu nimic. Nu m-am lovit, deci nu mă doare nimica. O tunat-o leacă telefonul. O tunat telefonul pe piatră. Bine că nu m-a avut pe acela nou. Ăsta și dacă se sparge, nu... Ăsta era spart tu? Da, nici ăsta nu trebuie să spargă. Că și ăsta am pe el chestii de la bănci. Alunici aici, nu dai seama că ai mers pe piatră pochica. Da, pe piatră să nu poți și pe ce. Mă, trebuie să fie de naște. Ce fain, ai văzut ce fain? De oameni dacă face ăla, ce este urs? Urși? Da. Păi ce să fie? Vedeți că ce video acolo și am zis că oamenii acolo unde. Nu ne-am uitat la oamenii ăia micuți. Acum, Doina au rămas în spate. Hai, Doina! Ia ce ai rece aici? Ce fain, ăi! Uitați la populație, plin de oameni. Cetățile Da, Ponorului. puteai tu să pierd tu tătiale aici? Da, o să cheri. Doina, Vadea! Dar, Luca?